Nu de mult, pe o corabie care tăia marea liniștită, un tânăr rob care nu văzuse niciodată apa deschisă a fost cuprins de frică. La prima mișcare a corabiei a început să țipe și să se zbată, tulburând liniștea tuturor. Nici vorbele marinarilor, nici rugămințile lor nu-l puteau opri. Până și domnitorul aflat pe corabie și-a pierdut pacea. Atunci, un bătrân înțelept i-a spus domnitorului: „Dacă îmi dai voie, pot să liniștesc." Cu un semn din cap, domnitorul a fost de acord, iar înțeleptul a cerut ca tânărul să fie coborât în apă. Marinarilor li s-a strâns inima, dar au făcut cum li s-a spus. Tânărul, care nu știa să înnoate, s-a zbătut în valuri, a strigat după ajutor, a simțit pentru prima dată cu adevărat ce înseamnă frica de a pierde totul. În acel moment, înțeleptul a rostit: „Ajunge, scoateți-l." Când l-au readus pe punte, tremurând și ud până la piele, tânărul nu a mai scos niciun sunet. S-a așezat într-un colț și a privit corabia cu totul alți ochi, ca pe un loc sigur, cald, aproape binecuvântat. Domnitorul, uimit, l-a întrebat pe bătrân: „Cum ai reușit?" Iar înțeleptul a zâmbit: „Uneori, ca să prețuim liniștea, trebuie mai întâi să simțim furtuna. Așa e și cu sănătatea, cu pacea, cu oamenii dragi. Abia când le pierdem pentru o clipă, înțelegem cât de mult înseamnă."